mă bucur pentru inițiativa că am revenit la Casa Română. În trecut, înainte de a fi centru cultural de la Cot de Neș, noi nu știam de așa ceva. Din 2000, nu știu exact când s-a înființat în Cot de Neș, dar aici a fost întotdeauna. Și toate evenimentele culturale aici se sărbătoreau. Așa că eu nu stau departe de aici, foarte aproape, și mă bucur din suflet. Pentru că am revenit la vechea stare. Și acum am să vă recit câteva poezii, două, trei, din Eminescu. Poezia Și dacă. Și dacă ramuri bat în geam și se cutremur plopii, e ca minte să te am și încet să mi te apropii. Și dacă stele bat în lac, adâncui seninându-l, e ca durerea mea să o împac, înseninându-mi gândul. Și dacă norii grei se duc, de iese în luciu luna, e ca de tine să-mi aduc aminte întotdeauna. Și acum altă poezie, pe aceeași ulicioară, sper să vă amintiți. Pe aceeași ulicioară bate luna în ferești, numai tu de după gratii, veșnic, nu te mai vești. Și aceeași pomi în floare crengi în timp peste zaplaz, numai zilele trecute nu le fac să fie azi. Altul este al tău suflet, alți sunt ochii tăi acum, numai eu rămas același, bat mereu același drum. Ah, subțire și gingașă, tu veneai încet, încet, dulce îmi veneai în umbra tăinuitului boschet. Și lăsându-te la pieptum, nu știam că-i ce-i pe pământ. Ne spuneam atât de multe, fără a zice un cuvânt. Sărutări erau răspunsul la întrebări de obicei, iar de alte cele lume n-aveai timp să mai întreb. Și în farmecul vieții nu știam că-i tot aceea, de te sprijin, de o umbră sau de crezi ce-a zis femeia. Vântul tremură în perdele, astăzi, ca și alte dăți, numai tu de după ele veșnic nu te mai arăți. Asta una. Și ca să vă reamintim, nu de mult am avut doamna. Am să recit, știu mai multe, dar am emoții. Ce te lege în codrule? Ce te lege în codrule, fără ploaie, fără vânt, cu crengile la pământ? De ce nu m-aș legăna dacă trece vremea mea? Ziua scade, noaptea crește și frunzișul mi-l rărește. Bate vântul dintr-o dungă, cântăreții mi-i alungă. Bate vântul dintr-o parte, iarna aici, vara-i departe. Și de ce să nu mă plec dacă păsările-mi trec? Peste vârf de răburele, trec în stoluri rândunele, ducând gândurile mele și norocul meu cu ele. Și se duc pe rând, pe rând, zarea lumii întunecând. Și se duc ca clipele, scuturând aripele, și mă lasă pustit, veștejit și amărât, și cu dorul singurel de mă îngând numai cu el. Vă mulțumesc și am să vă mai citesc altele, dar pe rând.